Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. În materialul de azi o să discutăm despre altoirea pomilor fructiferi. Și indiferent că ați vrut să faceți asta, sau indiferent că vreți să faceți asta, vă promit că la sfârșitul acestui material veți ști tot ceea ce ține de altoirea pomilor fructiferi și nu numai. Poate vreți să altoiți un trandafir, sau poate vreți să altoiți un lămâi, sau poate vreți să faceți o afacere din chestia asta, pentru că puteți să altoiți pomi și să-i vindeți mai departe cu soiuri bătrânești care sunt foarte căutate și se găsesc în foarte puține locuri. Indiferent care ar fi motivul dumneavoastră, vă promit că la finalul acestui material veți avea tot bagajul necesar de cunoștințe pentru ca dumneavoastră, indiferent dacă ați mai făcut asta sau nu, să puteți altoi orice pom fructifer, arbust, plantă și așa mai departe. Pentru că poate nu știați. Vedeți că și tomatele se altoiesc, vedeți că și peperii se altoiesc și așa mai departe. Da? Deci astăzi o să vă împărtășesc toate cunoștințele mele și toate secretele referitoare la această tehnică pentru ca dumneavoastră să reușiți, să puteți reuși. Chiar dacă va fi un material puțin mai lung, va trebui să luăm pas cu pas toate detaliile necesare pentru a nu căuta prin diferite materiale, diferite secrete, diferite ponturi, astfel încât dumneavoastră să vă încărcați oarecum cu o grămadă de informații. Aici aveți tot ceea ce vă trebuie și haideți să începem să vedem despre ce este vorba. Sunteți pregătiți? Eu sunt sigur că da. Haideți. Și haideți să începem cu tehnica în sine. Ce reprezintă altoirea? Ei bine, altoirea reprezintă modificarea soiului unui pom. Da? Dumneavoastră să spunem că aveți un pom care nu vă convine, nu face fructe sau nu rodește de niciun fel și dumneavoastră, în loc să-l tăiați, mergeți și-l altoiți și veți avea fructele pe care le doriți din soiul pe care îl doriți. Această procedură se face prin prelevarea unui lăstar dintr-un pom pe care dumneavoastră vedeți că fructifică, că este de calitate, și mutarea acestui lăstar prin operațiunea de altoire în pomul care nu vă rodește sau care nu face fructele pe care vi le doriți. Aici vorbim de pomii maturi, dar totodată putem face altoiri și la pomii tineri, care nu știm dacă fructifică sau nu. Cum ar fi drajonii, adică acei puiezi pe care îi vedeți dumneavoastră prin grădină, așa, care pot proveni din fructele, din semințele fructelor unor pomi maturi sau din rădăcinile acestora. În general, aceia nu vor fructifica, iar dumneavoastră, în loc să mai mergeți să mai dați banii la pepiniere, vă puteți crea proprii altoi. Deci, pomul din care prelevăm și ramura pe care o prelevăm se numește altoi. Iar pomul pe care altoim, pe care punem soiul respectiv, fie el că este de dimensiunea unui deget sau fie că este unul matur, se numește portaltoi, cel care ține altoi. Iar acum că am stabilit care este altoiul și portaltoiul, haideți să discutăm puțin de corespondenții fiecăruia. Pentru că în măr nu merge să altoim orice pom. Adică în măr niciodată nu vom pune prun, pentru că nu se va prinde. Deoarece fiecare pom, dacă am putea spune fiecare specie, are niște corespondenți, o compatibilitate genetică a unuia dintre acești pomi cu viitorul altoi pe care îl aduceți dumneavoastră. Și haideți să discutăm despre corespondenți. Ce anume putem altoi în anumite specii de pomi. Cum ar fi mărul meu din spate. În măr nu putem altui decât măr. Cineva spunea odată că altui și păr. Da, nu contest, se poate prinde, dar nu va fructifica sau cel puțin se va usca după câțiva ani. Dar pe lângă măr mai avem și alte soiuri sau și alte specii, cum ar fi prunul acesta din spatele meu. Da? Deci în prun noi putem altui specii sau soiuri care sunt compatibile cu prun. Deci în prun putem altoi zarzăr, putem altoi corcoduș, putem altoi piersic, putem altoi cais, putem altoi migdal. Dar nu vă sfătuiesc să faceți asta. Deoarece prunul ca portaltoi, adică ca cel care ține altoiul, nu va dezvolta un pom matur de calitate. În schimb, putem discuta despre ce putem altoi în alte specii care sunt compatibile. Și aici, dacă tot avem legătură cu prunul, vă recomand ca prunul să-l altoiți în zarzăr sau în corcoduș. Iar speciile pe care vi le-am menționat mai devreme, migdalul, piersicul și caisul, să le altoiți tot pe zarzăr sau pe corcoduș. Deoarece acest portaltoi de zarzăr sau de corcoduș este cel mai bun din
mediul acesta sălbatic în care dumneavoastră puteți să altoiți aceste specii. Nu contează de soi. Trebuie să știți că portaltoiul va căuta întotdeauna să-și impregneze anumite caracteristici asupra altoiului. Și în momentul în care noi să spunem că folosim un corcoduș de vigoare mare și care fructifică foarte bine drept portaltoi și vom pune un prun, într-adevăr, prunul va crește puțin mai mare, mai viguros, dar va fructifica mai bine, va fructifica mai intens, fructele vor fi mai de calitate, pentru că portaltoiul de corcoduș își va pune amprenta asupra altoiului. La fel se întâmplă la toate speciile. Și într-adevăr, ar fi bine și vă recomand ca aceste specii și aceste soiuri să le altoiți pe zarzăr și corcoduș. Din punctul meu de vedere, acesta este cel mai bun exemplu. Dar mai sunt și alte specii, cum ar fi cireșul. Și am un cireș mai mic aici și mai am unul mai mare, acolo undeva, dacă îl vedeți. Ei bine, atunci când vorbim despre cireș, cireșul poate fi altoit doar în cireș și în fratele lui vișinul. Dar iarăși și aici avem o diferență. Nu vă sfătuiesc să altoiți niciodată cireș în vișin, pentru că vișinul are o vigoare mai mică, iar cireșul are o vigoare mai mare. Iar atunci, diferența dintre puterea de susținere a portaltoiului cu a altoiului va fi una diferită. Și tocmai de aceea, cireșul sau vișinul vă sfătuiesc să-l altoiți doar pe portaltoi de cireș. Fie el sălbatic, fie el unul de calitate pe care îl cumpărați, vișinul și cireșul îl altoim doar în portaltoi de cireș. Vreți să vedeți care este diferența de compatibilitate? Haideți să vă arăt. Și aici avem exemplu clar. Pe un pom pe care îl voi înlătura. Vedeți? Acesta este portaltoiul, care nu este de o vigoare foarte mare. Iar acesta este altoiul, care are o vigoare foarte puternică. În locul de îmbinare va exista întotdeauna o diferență. Iar în timp, când acesta se va îngroșa, vom avea probleme. Este posibil ca portaltoiul să nu mai poată hrăni altoiul. Ba mai rău, să se rupă. Și de aceea este bine să folosim un portaltoi de vigoare mare. Uitați portaltoiul cât de puternic și cât de viguros este și altoiul meu este susținut corect. Iar acesta poate să hrănească și poate să susțină altoiul meu. Și de aceea este bine întotdeauna să folosim un portaltoi mai viguros. La măr folosim mărul sălbatic, mărul dulce, mărul pădureț. La cireș, așa cum v-am spus, folosim cireșul. La vișin, portaltoi de cireș. La prun, nu altoim nimic în prun, în schimb, altoim în corcoduș și în zarzăr toate soiurile de prun, piersic, cais, migdal și așa mai departe. Și mai avem și alte specii care pot fi altoite, cum ar fi părul. Părul vom altoi întotdeauna tot în păr. Este aceeași situație. Tocmai ce mă sună cineva. Dar continuăm. În schimb, nu putem altoi părul pe portaltoi de măr sau pe portaltoi de prun, pentru că nu se va prinde, nu va da roade. Mai avem gutuiul. Gutuiul este compatibil cu părul. Părul aș putea spune că ar merge în gutui, dar întâlnim situația din cazul cireșului și a vișinului. Gutuiul nu are o vigoare foarte mare și nu va putea susține părul. În schimb, el este compatibil. În schimb, noi vom veni și vom altoi gutuiul ori în gutui, ori în păr. Cel mai indicat este să-l altoim în păr sălbatic, pentru că portaltoiul de păr va susține întotdeauna foarte bine altoiul de gutui și va impregna și va pune amprenta cu câteva caracteristici ale părului. Bineînțeles că gutuiul mai merge altoit în păducel, dar acest lucru nu este indicat pentru că păducelul nu poate susține altoiul de gutui. Veți avea un pom strâmb, mic, deficitar în dezvoltare și în productivitate. În schimb, portaltoiul ar putea să impregneze, cum este cazul păducelului, o rezistență foarte mare a altoiului de gutui la secetă. Pentru că portaltoiul de păducel rezistă foarte bine la un mediu uscat și rădăcinile lui au capacitatea de a extrage umiditatea foarte bine din sol. Și de aceea revin și spun, portaltoiul contează. Acum, nu știu dacă am omis ceva, dar acestea sunt principalele specii întâlnite cel mai des în grădinile noastre pe care putem să le altoim. Haideți să discutăm puțin despre trandafir, pentru că știu că este un subiect foarte important și mie îmi plac trandafirii. Chiar dacă nu vedeți la mine în curte, veți vedea în curând, pentru că tocmai ce urmează să termin și curtea de renovat. Așa, deci
Trandafirul face parte dintr-o familie, se numește Rosa canina. Ei, dumneavoastră poate cunoașteți planta măceșului, da? Acel trandafir sălbatic care face măceșele. Toți trandafirii de orice fel merg altoiți în acest măceș. Vă sfătuiesc să faceți lucrul acesta pentru că astfel altoiului de trandafir îți veți impregna acest portaltoi de măceș, de trandafir sălbatic, îi va impregna o rezistență la îngheț, pentru că trandafirul este o plantă aclimatizată la noi. Iar el la minus 15-16 grade, rădăcina acestuia, există pericolul să înghețe. El fiind altoit pe un Rosa canina, acesta își va impregna foarte bine particularitățile și trandafirii dumneavoastră nu numai că se vor dezvolta excepțional, în schimb, ei vor suferi oricărui îngheț. Și de aceea trandafirul îl altoim întotdeauna pe Rosa canina. Haideți să mai vorbim despre lămâi, pentru că v-am promis că discutăm și despre lămâi. Lămâiul se altoiește în lămâi și în citrice în general. Mai merge în portocal câteodată și în mandarin. În schimb, aș recomanda tot lămâiul. Pentru a face un portaltoi de lămâi este foarte simplu. Germinare semințe. Chiar aveți un videoclip pe canalul meu în care vedeți cum putem genera un portaltoi de lămâi și dumneavoastră luați dintr-un lămâi care fructifică și veniți și îl altoiți. Bineînțeles, mai este lămâi acela care rezistă la îngheț, acel lămâi asiatic, dar nu intrăm în prea multe detalii. Acestea fiind spuse și stabilind corespondenții și speciile și ce reprezintă altoirea, acum haideți să trecem și la secretele în sine. Cum anume facem această operațiune și de ce anume trebuie să ținem cont pentru a avea o șansă de reușită, dar mai ales perioadele de altoire, ca să nu mai vorbim despre tehnici. Și acum o să vă prezint tehnica în sine și secretele de care trebuie să țineți cont. Dar mai întâi haideți să vă arăt materialele pentru altoire. Vă trebuie un briceac de altoire, dar eu nu-l recomand. Orice lamă care taie foarte bine și este fină, este bună pentru altoire. Vă mai trebuie o foarfecă de vie sau de pom, fiecare are preferințele lui cum o denumește, și o bandă izolatoare, din aceea care se folosește la instalațiile electrice. Eu folosesc această bandă pentru că am observat că este mult mai bună decât banda de altoit. Pentru că acolo, după cum veți vedea, unde vom crea acea rană, trebuie să creăm un mediu umed și oarecum steril, astfel încât pomii dumneavoastră să se planteze. Eu voi arăta cele mai simple tehnici, deoarece sunt și alte materiale pentru altoire. Așa cum v-am spus, există bandă de altoire, există mastic, o substanță specială de cumpărat pentru altoire. Tradițional se face seu de oaie cu zmoală, tot pentru altoire. Unii mai folosesc silicon, tot pentru altoire, dar nu vă recomand chestiile astea. Și haideți să vă arăt și de ce, după ce vom vedea tehnica în sine. Și primul lucru pe care îl vom face va fi să recoltăm altoi. Altoii pot fi recoltați în momentul altoirii, dar pot fi recoltați și mult mai devreme, undeva la jumătatea lunii februarie, și pot fi ceruiți, ținuți într-o folie de plastic la frigider, pentru ca aceștia să nu plece în vegetație. Dacă vă interesează cum să recoltați altoii și toate detaliile despre acest proces, căutați pe YouTube sau pe Google cum recoltăm altoii, TB Tips. Și acolo aveți toate detaliile și toată tehnica pentru a nu prelungi foarte mult acest material. Iar atunci când recoltați altoii, voi recoltați din pomi, din soiul pe care vreți să-l aveți, în special lăstari care cresc vertical. Știu că unii dintre dumneavoastră vor veni și vor spune: vă recoltați micea, voi recolta nuielușă, pentru că va intra mai repede pe rod. Nu este adevărat. Noi vom recolta lăstari de tip lacom și cu aceștia vom altoi. În momentul în care altoim un individ mic, cum vom proceda imediat, vom folosi acest lăstar. În momentul, și vom altoi în tulpină. În momentul în care vom altoi în coronament, vom căuta pe cât posibil să altoim tot în acești lăstari. Pentru că acești lăstari au o particularitate, și anume, ei sunt programați genetic să dezvolte, să dezvolte coronamentul. Era să cad în topoganul copiilor. Deci, acești lăstari sunt programați genetic pentru a dezvolta coronamentul. În momentul în care noi venim și folosim ca altoi niște lăstari, ramuri de rod sau viitoare ramuri de rod, în acest moment
pomul va dezvolta rod, nu va dezvolta creștere. Și noi nu vom putea dezvolta coronamentul, pentru că în momentul altoirii, noi trebuie să dezvoltăm pur și simplu coronamentul pomului și noi avem nevoie de informație genetică ce trebuie să dezvolte pomul, nu să fructifice, sau cel puțin în primii ani de viață. Așa că mai recoltăm 1, 2 altoi și trecem la treabă. Și haideți să luăm proba tehnică în care vă voi da detaliile necesare, după care vom face și o altoire propriu-zisă. Să spunem că acesta este un portaltoi, un pom care a ieșit dintr-o sămânță sau dintr-o rădăcină și îl aveți în grădină. Și să spunem că este un altoi, de exemplu, de măr. Ce vom face noi? Dacă el este de o dimensiune redusă, până la 4-5 cm diametrul acestui pom, atunci dumneavoastră veți veni și veți face o secțiune cu foarfeca în apropierea unui internod, în partea superioară. Exact cum fac și eu aici, da? Deci acesta este portaltoiul. După cum observați dumneavoastră, aici undeva, în partea de sus, avem o zonă verde. În cazul în care tăietura noastră a fost curată, o lăsăm așa. În cazul în care tăietura nu a fost una curată și avem vreo juritură sau vreo problemă, vom veni cu acea lamă și vom curăța foarte puțin marginile acestui portaltoi. Următoarea etapă pe care o veți face va fi să luați bandă izolatoare și undeva la al doilea internod sau al primului internod să bandajați. Lucru pe care îl vom face și noi imediat. Această bandajare are rolul ca atunci când noi acționăm mecanic pentru locul de îmbinare, crăpătura sau cum lucrăm noi să nu afecteze mai mult spre rădăcină acest portaltoi. Da? Deci cam asta trebuie să faceți dumneavoastră. În general, lăsați o lungime de 4-5 cm între partea secționată și zona în care altoiți. După aceea, dumneavoastră, el fiind în această poziție, veniți cu o lamă și aceasta este cea mai simplă tehnică de altoire pentru începători, o tehnică ce nu poate da greș. Ori acționați cu mâna, ori dacă nu, bateți în partea aceasta a cuțitului, pe cum veți vedea, și veți face o crăpătură, da? Exact cum vedeți aici. Următoarea etapă va fi să luați lăstarul pe care l-ați recoltat din pom și să-l secționați la 4-5 internoduri. Fiind începător, vă sfătuiesc să îl secționați mai sus, poate nu vă iese acțiunea mecanică din prima, dar de obicei 1, 2, 3, 4, 5 și la jumătatea internodului spre partea de sus vom secționa. Da? Distanța dintre acest mugure să fie cât mai mare, după cum observați dumneavoastră, față de ultimul internod. Aici sunt niște muguri latenți care există. Iar dumneavoastră, atunci când mergeți către partea de jos, faceți total opusul, secționați lângă mugurile de jos al acestui altoi. După aceea, în momentul în care veniți, aveți un internod din acesta, veți face o secțiune sub formă de pan. Da? În acest fel. Mare grijă să nu vă răniți. Da? Puteți reveni pentru rectificare dacă nu va ieși din prima, nu este nicio problemă. Secretul a ceea ce v-am prezentat eu aici este că această pană, după cum vedeți, într-o parte este mai groasă și într-o parte este mai subțire. Da? De obicei, această pană pleacă de la primul internod către vârful altoiului. Iar dacă observați dumneavoastră foarte bine, o să vedeți că aici avem coaja și un strat verde. Haideți să luăm o bucată dintr-o ramură pentru a vă exemplifica mai bine. Da? Deci dacă cojim foarte ușor scoarța propriu-zisă, coaja, care este aceasta, mă rog, foarte subțire, veți vedea că aici undeva există
ceva verde, da? Un spațiu verde. Observați? Ei, acest spațiu verde este cambiu. Este porțiunea vegetală în care substanțele nutritive hrănesc pomul. Și pe aici circulă seva pe înțelesul tuturor. Ei, noi în momentul în care facem această altoire, trebuie să potrivim partea aceasta verde a altoiului cu cea a portaltoiului. Trebuie aliniată perfect. Dacă ar fi să vă exemplific și am face o secțiune, da, uitați, vedeți? Deci partea aceasta verde a portaltoiului trebuie să vină aliniată perfect cu partea altoiului, vedeți? Deci cam așa trebuie să arate. Deci cu cât reușiți să potriviți mai bine acest strat de cambiu al portaltoiului cu cel al altoiului, cu atât reușita dumneavoastră va fi mai mare. Și aici este tot secretul în ceea ce privește altoirea, indiferent de ce anume altoiți. Trandafir, cireș, prun, măr și așa mai departe. Alinierea perfectă a acestui cambiu. Eu vă arăt acum altoirea în despicătură. Sunt mult mai multe tehnici de altoire. Dacă vreți să vedeți mai multe tehnici de altoire, intrați pe canalul meu TibiTip și căutați tehnici de altoire TibiTip. Și acolo sunt detaliate mai multe tehnici. Eu vă prezint pe cea mai simplă dintre toate. Da? Următorul pas pe care va trebui dumneavoastră să-l faceți este, cu ajutorul acestei lame, poziționată într-o parte oarecare, să crăpați și să introduceți acest altoi în portaltoi, da? Cu o potrivire perfectă a acestui spațiu verde. Da? Deci cam așa trebuie să arate. Aici sus trebuie să rămână un spațiu foarte mic pentru că aici se va vindeca această rană. Da? Deci aceasta este tehnica de altoire. Dumneavoastră, acum, în această parte, veniți și luați puțin pământ. Da? Puteți folosi și mastic de altoire. Și acel mastic pe bază de zmoală și seu. Puteți folosi și silicon care nu este indicat. Dar toate aceste lichide se pot prelinge și pot izola oarecum cambiul altoiului de cel al portaltoiului și șansa dumneavoastră nu va fi una mare. În schimb, luați puțin pământ din grădină, puțin umed și procedați cum fac eu aici. Da? Eu așa procedez și șansa mea de reușită este una de peste 99%. După ce ați izolat cu puțin pământ, ceea ce trebuie dumneavoastră să faceți este să bandajați foarte bine, foarte strâns această zonă pentru a forța contactul între cele două ramuri, altoiul și portaltoiul. Iar când ajungeți în partea de sus, aveți grijă să nu modificați poziția altoiului, iar banda izolatoare să izoleze într-adevăr această zonă. Pentru că aici, în interior, se va crea un mediu apos, un mediu umed, lipsit de oxigen și astfel nici nu va oxida, iar altoiul dumneavoastră este prins. Eu de obicei las 3-4 internoduri, 3-4 muguri la test de la zona de altoire, pentru că eventual aici zona aceasta se va usca și va porni acesta sau acesta. Iar în vârful altoiului îi voi pune la fel puțină bandă izolatoare și cam așa arată tehnica de altoire. Am ales să vă prezint această tehnică la masă, pentru că la masă pentru că am făcut două treburi deodată. Făcând acest lucru, gândiți-vă că acesta avea și rădăcini, da? Deci aceasta poate fi numită și altoire la masă, pentru că dumneavoastră aveți posibilitatea. Întâlniți primăvara un portaltoi de măr, de zarzări, de corcoduș. Este într-o zonă în care nu puteți să altoiți. Îl extrageți de acolo, primăvara, mare atenție, îl aduceți acasă, chiar dacă aici are rădăcini, îi faceți această operațiune și îl plantați. Și singurul lucru care trebuie să faceți este să-l udați mai bine și el se va prinde. Adică putem face altoire și pe loc, acolo unde este portaltoiul, putem să-l aducem și acasă, să facem o altoire la masă. Da? Acum,
că am discutat despre aceste altoiri pe tulpină și haideți să exemplificăm una exact. Secționăm la un 20 de centimetri de zona contactului cu solul. Curățăm puțin marginea acestui portaltoi. Luăm bandă izolatoare și izolăm zona acestuia la o distanță de maxim 5 cm. Luăm lama unui cuțit, haideți mai bine să facem așa ca să vedeți și dumneavoastră mai bine, și crăpați. După care 1, 2, 3, 4, 5, da? Partea de sus, aici deja este tăiată la o distanță mai mare, aproape de internul de jos. Cu o acțiune mecanică. Vom face o pană mai groasă pe partea cu mugurele, da? Mare atenție să nu vă răniți. Am făcut și pana. Luăm cuțitul, crăpăm, introducem altoiul în această crăpătură. Lăsăm o zonă pentru calusare. Sigilăm cu pământ. După care bandajăm foarte bine. Luăm o bucată de bandă, mai punem în vârf. Și acesta este altoiul. Iar aici avem rezultatul după un an de zile al unui altoi de cireș. Vedeți? Deci aici este partea altoită. Cu această ocazie îndepărtez oarecum celelalte ramuri de pe tulpină. Și păstrez altoiul, da? Uitați-l ce frumos a crescut. Îi fac o secțiune aici sus. Și aceea este o altoire jos, în tulpină, pe portaltoi nu mai mari decât un deget, printr-o tehnică numită altoire în despicătură. Dar nu numai acolo putem altui. Așa cum v-am spus, putem schimba soiul unui pom. Dar când facem asta, noi mergem și altoim în lacomă. Nu vom tăia ramuri de dimensiuni foarte mari, pentru că repararea, calusarea acelei zone va fi una deficitară. Haideți să vă arăt cum am altoit eu într-o lacomă, în coronament și cum s-a dezvoltat. Și pentru a înțelege mai bine, haideți să luăm acest exemplu. Vedeți aici? Această ramură era așa, ca degetul acesta. Celelalte au rămas identice, dar de aici mi s-a dezvoltat un altoi de minune. Iar acesta, se vede foarte bine locul de minare, da? La fel, era ca un deget. Și la fel am altoit în lacul și uitați cât de bine au plecat cei doi altoi de acolo, da? Deci întotdeauna căutați în coronament să altoiți în lacome, să nu altoiți în ramuri groase, pentru că prinderea va fi deficitară și la prima intemperie se vor duce, se vor rupe, se va întâmpla ceva ce nu e în regulă. Să vă dau un exemplu mic aici. Da? Deci dacă ar fi să altoiesc acest măr, să spunem, eu aș altoi aici, sau dacă nu, aici, aici și aici. Da? Deci nu mai merg, chiar dacă dimensiunea lui nu este una foarte grosă, nu merg să-l secționez de aici și să altoiesc aici, pentru că va fi deficitar. În schimb, uitați cum arată niște altoi care sunt făcuți în lacome, în coronament. Deci atunci când altoim, în coronament în special, și altoiul propriu-zis va proveni dintr-o ramură lacomă, o ramură din aceea care o găsiți în special în partea de sus a coronamentului, pentru că aceasta este programată genetic să se dezvolte, să facă ramură de schelet, să facă ramuri pe care pomul se hrănească. Și după aceea din el vom face ramuri de rod, cum este și în acest caz aici. Am
un altoi în coronament, pentru că v-am spus, fac tot felul de experiențe și îmi place să am mai multe soiuri. Aceasta a dezvoltat această locumă, mi-a făcut ramuri de rod, iar eu vin și încep să elimin pe lângă ea ușor, ușor. Acum că am discutat despre tehnica de altoire în sine, dacă am discutat despre locul altoirii în coronament sau în tulpină și v-am arătat și acel secret, pentru că dumneavoastră trebuie să aliniați foarte bine verdele acela la verde și v-am arătat și cea mai ușoară tehnică de altoire pe care oricine poate să o încerce și este tehnica cu cea mai mare șansă de reușită din toate tehnicile, discutăm pe scurt despre perioada de altoire, pentru că deși aveți un material sau mai multe materiale pe canalul meu despre acest lucru, detaliem puțin și acest aspect. Deci, noi, altoirii se fac atât în uscat, adică la negru, când pomul nu are frunză, în repausul vegetativ, cât și în ciclu vegetativ. Pentru cei care nu știți, ciclul vegetativ e atunci când începe pomul să mugurească și dă frunza în el, și repausul vegetativ este atunci când începe să cadă frunza și pomul intră în repaus. Ei bine, altoirea se face atunci când pomul este în repaus vegetativ, cele mai bune altoire. Și acestea se fac în special primăvara. Perioada optimă, aș spune eu, 15 martie, 15 aprilie, în funcție de altitudine, adică știți că un an la câmp, timpul este mai înaintat, așa cum spunem noi, adică cu 2 săptămâni. Acolo decalăm cu 2 săptămâni. La deal mai sus, decalăm cu 2 săptămâni mai târziu. Dar perioada optimă din punctul meu de vedere este 10-15 martie, 10-15 aprilie. Cea mai bună perioadă de altoit pomii fructiferi, indiferent de special. Mare atenție! Lămâiul și trandafirul se altoiesc în august. Este foarte important. Iar acolo, la lămâi merge și despicătura și la trandafir merge despicătura. În schimb, la trandafir, pe viitor, când voi avea ocazie, o să vă arăt o altă tehnică de altoire prin care puteți face acest lucru. Despre tehnicile de altoire, aveți un material pe canalul meu, așa cum am spus mai devreme, ce să căutați. Căutați tehnici de altoire, tip și acolo o să vedeți mai multe tehnici de altoire. Dar indiferent cum ai face chestia asta, important e să aliniezi verde la verde. Că tai în pană, că faci 30 de secțiuni, că ce-i face tu. Dacă tu reușești să aliniezi verde la verde și să sigilezi rana aceea într-un mediu steril, astfel încât și să o susțină contact pe acolo, aceea se numește altoire, indiferent de tehnica respectivă. Să spunem pe scurt și despre cleștele de altoire. Da, într-adevăr, foarte bun cleștele de altoire, dar pentru altoirea la masă, la viță, de exemplu, da? Sau la arbuști de tulpină. În rest, nu este util, pentru că atunci când folosești cleștele de altoire, atât altoiul, partea care susține, cât și altoiul, partea care va fructifica, care se va dezvolta și va fructifica, trebuie să fie egale ca diametru. Nu sunt egale, nu se prinde. Cleștele de altoit nu este eficient. Dar și în acest caz, la fel, dacă nu aliniați foarte bine verde la verde și dacă nu sigilați foarte bine rada, nu se vor prinde. Dragilor, sper că am trecut așa cu viteză prin toate aspectele și sper că secretul cel mai mare vi l-am prezentat, aceea cu potrivirea verdelui. Și dacă respectați perioada de altoire și faceți ce v-am spus eu, respectați corespondenții și mai ales respectați acele secrete, cu siguranță veți reuși să altoiți. Iar acum este momentul propice, suntem la sfârșitul lunii martie, ce mai așteptați? Mergeți și altoiți. Nu trebuie neapărat să aveți un loc unde neapărat trebuie să altoiți ceva. Mergeți pe grădină, tăiați pe acolo, faceți-vă de lucruri, faceți practică și veți reuși și veți vedea cât de bine va fi. În plus, v-am spus, puteți să dezvoltați și un business în acest lucru. Puteți să faceți soiul vostru de trandafir, puteți să vă faceți soiuri bătrânești de pomi, puteți să vă altoiți nuci. Vedeți că aveți despre altoirea nucului, acolo e o tehnică specială tot pe care o căutați, altoirea nucului Tibi-Tips. Și puteți dezvolta și o chestie de acest gen și puteți face bănuți atâta timp cât faceți un lucru de calitate, dar mai ales pentru curtea și grădina noastră este un lucru minunat. Așa că, dragilor, până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine, da? V-am pupat!